e 8 fără dimineața și mă duc la un centru aici de terapie să încep sportul pentru preînceputul meu de hernie de disc. Astăzi este prima ședință. Am fost adineori acolo pentru că de la ora 8 am terminat și nu aveam mască. Și a trebuit să mă întorc acasă să-mi iau mască. Oh. Deci chiar am uitat de mască, nu știu cum le-am uitat, dar am uitat. Și acum, că mi-am luat masca, mă duc din nou aici, la centru. E bine că e chiar lângă mine, pe strada mea, unde locuiesc eu, la 50 de metri de mine. Și mai am 5 minute până încep. Bine că am plecat de prima dată mai repede, pentru că am avut timp să mă întorc acasă și să iau masca, pentru că altfel întârziam. Și nu vreau să întârzi. Și da, trebuie să fac sport de 2 ori pe săptămână intensiv. Este un sport special pentru preînceputul ăsta de hernie de disc. Bine că nu am încă hernie de disc, pentru că altfel mă încadram la crâncă în gimnastic, la gimnastică de recuperare, ceva de genul. Dar așa trebuie doar să fac un sport special de 2 ori pe săptămână cel puțin și să fie intensiv. Și am acum termin cu un terapeut și cu el o să fac 1 la 1. E bine că sunt doar eu cu el și nu mai sunt și alte persoane, pentru că se ocupă doar de mine. Și deocamdată mi-a dat doctorița mea trimitere pentru 20 de ședințe să fac. Și după aceea cred că trebuie să mă duc chiar la doctoriță să văd dacă mai îmi dă sau va trebui, dacă nu, să fac în continuare de acum înainte singură acasă sau într-un studio de fitness. Ok, gata, am ajuns. Vă las, ne vedem mai târziu. Aici este centru. Gata, am terminat cu prima ședință. Mă duc acasă pentru că trebuie să mă duc cu Eric la pediatru. Are controlul acela U7A. Cred că o să-i facă și vaccin astăzi. Așa că nu l-am dus la grădiniță, o să-l duc mâine și după programarea la pediatru vreau să vin să scot rădăcinile la boscheția din față. Hello! Pisicuța care vine mereu la noi. Ce faci? De fapt, pisicuță, că e motan, dita mai motanul gras. Și da, acum o să-l iau pe Eric pentru că e 8:30 ceasul și la 8:45 am programarea la pediatru în partea cealaltă a orașului. Sper să ajung. Gata, sunt în mașină cu Eric și sper să ajungem la timp, să nu întârziem. Vreau să era la doctor, că e și pe burtic așa ca niște bubițe mici, mici de tot, sunt, dar roșii, dar numai pe burtic are și nu știu dacă de la probabil ceva ce am mâncat, deși eu îi dau mâncare proaspătă mereu, mă bâlbâi astăzi, sau, nu știu, alergie, ceva, și vreau să-i arăt. Ok, gata, plec ca să ajung, când vreau să întârzi. Gata, am terminat și cu programarea aceasta și sunt super încântată. L-a cântărit pe Eric, l-a măsurat. M-a întrebat cum se descurcă cu limbajul, dacă formează propoziții, dacă vorbește, dacă mai face în scutec sau la toaletă. Și apropo de chestia asta, nu v-am mai ținut la curent. Face la toaletă. La început nu a acceptat olița și l-am lăsat în pace și preferă să facă la toaletă. Însă de 2 zile văd că face și la oliță, dar tot mai des face la toaletă. Când simte că îi vine, se duce singur și face. Noaptea îi mai pun încă scutec și la fel i-am pus și la grădiniță în prima zi, pentru că na, nu vreau să-l stresez prea tare, adică și grădiniță, să renunțe și la scutec și na, să fie totul mult prea intens pentru el. Prefer să iau mai treptat și să-i fie lui mai ușor. Dar da, a început să facă la toaletă, cred că în curând vom renunța la scutec pe perioada zilei. O să îl mai las doar noaptea, după care cu timpul o să renunțăm la el și noaptea, dar sunt super, super încântată de cum a decurs controlul de astăzi. Vaccin nu i-a făcut, m-a întrebat dacă vreau să-i facă vaccinul antigripal, asta ca să-i protejeze plămânii în cazul în care răcește și nu are acel vaccin, poate să facă infecție la plămâni.
Cu vaccinul la fel poate să răcească, dar în loc să dureze răceala 7-10 zile și cu febră de 40, durează doar 3 zile și după aceea gata. La fel dacă are vaccinul făcut, nu sunt plămânii afectați, nu face infecții, nu face complicații. Și apropo de chestia asta, cu răceala la copiii care nu sunt vaccinați, aici dacă, de exemplu, copilul are febră 40 și te duci cu el la urgență, de exemplu, ți-l ține cu febră 40 timp de 3-4 zile ca să lupte mami, corpul. Da, mami? Ce vrei să mănânci? Bine, lasă că mergem acasă și îți dă mami, da? Deși am mâncat, dar este un mic gurmand. Și da, dacă te duci la urgență și are febră 40, 3-4 zile te lasă să aștepți așa, pentru că preferă să lase corpul să-și dezvolte imunitatea și să fie puternic și să lupte singur contra infecțiilor. Ceea ce prima dată pe mine m-a șocat, pentru că în România e total diferit, dar aici nu. Și decât să-i lase cu febră atât sau chiar mai multe zile cu o febră atât de mare, practic vaccinul, chiar dacă iau virusul și da, se îmbolnăvesc, le trece în 3 zile ușor, doar cu lichide, chestii din astea de durere, să le aline durerea, deci nu sunt complicați. Și m-a întrebat dacă vreau să mă gândesc, pentru că vaccinul apare și este disponibil pentru copii doar la sfârșitul lunii, și dacă vreau, a zis, să mă duc din nou la ei, să iau rețetă, îmi dau rețetă, să mă duc la farmacie să iau vaccinul de acolo gratuit pe baza rețetei și după aceea să vin înapoi să îl vaccineze, și ar trebui să facă 2 doze la vârsta aceasta. Și da, să văd, poate îl fac, pentru că cum a intrat în colectivitate la grădiniță, știu și de la Edi cum intră în colectivitate, de obicei iau tot felul de chestii de la alți copii, se îmbolnăvesc, na, și de obicei când se îmbolnăvesc și au gripă, nu au o zi, două, au pe o perioadă mai lungă. Și da, dar să văd, mă mai gândesc. Ok, acum mergem acasă pentru că ne așteaptă oma și astăzi vreau să scot rădăcina la boschiția din față. I-am tuns ieri pe toți. Mai trebuie să le scot rădăcina și să văd dacă mă descurc, pentru că am făcut o febră musculară aici. Mă dor pernițele, niciodată în viața mea n-am avut o durere cum am acum. Dar e din cauza cum am tăiat cu farfeca aia, pentru că unii atât de greu i-am reușit să-i tai, deci foarte, foarte greu. Dar gata, mă duc să mă apuc de treabă. Întâi muții ălea de acolo, mamă. There's a world inside my head. I get lost in here from time to time. Inside of me.
touch the ground. So please hear me. Oh, here we go. And it's overflow. I don't really know my tone, cause I'm a restless different minds.
We're not the ones to hide. Two different minds, telling lies. That's how we stay alive. Lost in an endless maze, the emptiness had afforded, just like a void, but you broke the coldness somehow and lit up a flame. Ooh, I start feeling hopeless, screamed out loud because it felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold. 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 Am ajuns acasă, am terminat și cu a treia programare pe ziua de astăzi. Și cu toate, pentru că am avut trei programări. Și mă bucur că am ajuns acasă, pentru că m-a obosit chestia asta cu copacii, deși cea mai mare muncă a făcut-o domnul pe care l-ați văzut. Domnul este vecinul meu de peste drum. Soția lui ne-a văzut pe mine și pe mama că ne chinuim cu fierăstrăul acela și să îi tăiem. Și zice, stați puțin că vine soțul meu să vă ajute. S-a dus să-l cheme. Și a venit el să ne ajute. El a tăiat toți copacii și nu pot să vă zic ce om de nota 10 este și el și familia lui. L-am întrebat după ce a terminat prima parte, aceasta mică, cât mă costă. A zis că am păsări în cap, adică dacă sunt nebună. Și am zis că nu, pentru că muncim mult și na, trebuie să-i dau ceva, n-a vrut nimic. Și am vrut să-i dau o sticlă de whisky din aceea scumpă și de calitate, de care are Cipri, pentru că el le colecționează, dar nu le deschide, nu le bea. Și am zis că na, să-i dau și lui o sticlă pentru că merită, dar n-a vrut, așa-i? Da! N-a vrut nenea să ia nimică. Și mă simt așa cumva, parcă datoare față de el, pentru că, nu știu, nu am mai avut parte de astfel de oameni care să mă ajute fără să ceară nimic în pâine. Timp. Pâine, da, pap și pâine. Dar am zis că, pentru că nu a vrut nimic, nici bere să bea, a băut două guri de apă pentru că m-am dus cu paharul lângă el și practic l-am forțat să bea, pentru că altfel nici aia nu bea, sunt convinsă. Și n-a vrut nici bani, nici sticla de whisky pe care am vrut să-i o dau, nici bere, aveam și fără alcool, n-a vrut, nimic n-a vrut, el vrea să muncească. A venit și fiica lui și ne-a ajutat, ați văzut. Și am zis că dacă nu vrea nimic, atunci de Crăciun o să-i fac o prăjitură din aia bună, o tavă întreagă și o să mă duc să-i o dau, ori așa, ori o să-i pregătesc un coș, cum se face aici, cu de toate, cu sticlă din aia de băutură pentru Crăciun, prăjitură sau panetone și alte chestii care se mai pun și să mă duc să le dau, dacă n-au vrut nimic, pentru că vă spun sincer, ne-au scutit de câteva mii de euro. Vecina noastră, de lângă noi, dar și Opa, îi știți pe Oma și pe Opa, care le dau la copii dulciuri și bani. La fel au avut și ei copaci și amândoi au zis că i-a costat foarte mult, au lucrat cu firme. Unul din ei a plătit firma 8.000 de euro ca să îi scoată copacii din față de aici, cum am avut și noi. Și nenea asta nu a vrut absolut nimic, deci ne-a scutit de câteva mii de euro bune și asta a fost în urmă cu câțiva ani când au făcut ei. Deci dacă pe ei a costat 1000 de euro acum câțiva ani buni, cred că pe noi ne-ar fi costat mai mult să luăm o firmă. Dar nenea a fost atât de cum se cade și, nu știu, așa dornic să ne ajute că nu ne-a luat absolut nimic.
și am scos toți copacii, mai e rădăcina de la cel mare de aici, dar aceea o să o scot eu cu Cipri într-o zi. Încă nu știe Cipri pentru că este la muncă. Eu cu mama am zis să ne apucăm amândouă să facem ca să-i fac o surpriză. Deci încă nu știe nimica, când o să vină și o să vadă că nu mai e nimica. O să zică tu și cu mama ta demolați toată casa, într-o zi nu o să mai găsesc nimica. Și da, dar am vrut să-l ajutăm pentru că el cum muncește mult, nu are timp decât în weekend. Și atunci nu reușim în fiecare weekend să facem diferite treburi și am vrut să îi ușurez munca. Și de asta m-am apucat cu mama și na, ne-a ajutat și vecinul. Da, uite, vrei să te vezi? Ta-da-n. Și... uite, s-a dus pâine. Pentru că ne-a ajutat, am terminat și repede, cam în 3 ore am fost gata, pentru că altfel eu cu mama să facem singură ne-ar fi luat o săptămână întreagă. Așa, faptul pâinică, e obosit. E obosit, da. Și acum vreau să mâncăm, pentru că eu astăzi nu am mâncat nimic și ora 3 ceasul, 3 și... Vreau să mănânc, după care, după ce mănânc, trebuie să plecăm să luăm pe Cipri de la serviciu. După ce le iau pe Cipri, mă duce el pe mine la serviciu, iar el o să vină acasă cu copiii și abia atunci o să vadă surpriza pe care i-am făcut-o. Curtea din spate este plină, mami, numai cu pomi și crengi, mami, da, mami, și rădăcini. Da, iubire. După de tati încă. Da, o să mergem, bine? Când? Să-l luăm pe tati. Uite, imediat plecăm, că nu mai e mult, da? Plecăm imediat. Okay. Și sâmbătă, cred că va trebui să fac cel puțin 5 ture cu mașina la groapa de gunoi ca să le arunce. Nu știu dacă sâmbătă o să reușească să arunce tot ce este acolo, dar mami, poate o să vă arăt mami, ce îngrădim. Mami, da, va arunci gata gunoi. Da, vrei tu să arunci? Ok, și acum vă las puțin ca să mănânc și eu pentru că n-am mâncat nimic astăzi. E prima mea masă pe ziua de astăzi. Și vă arăt oricum ce o să mănânc. Am zis că vă arăt mâncărica de astăzi. Am sărmăluțe cu ardei iute, pâinică și smântână. Și abia aștept să mănânc pentru că mi-este foame. Eric nu a vrut smântână, iar Edi nu vrea să mănânce deloc, a zis că nu e foame. Și da, să mâncăm pentru că după aceea mergem să luăm pe tati de la serviciu. Să vă arăt și copacii. Aici este o parte din copaci. În sacul acesta iar sunt rădăcini, crengi, pământ cu frunze. Așa, ce mai avem? Chestia asta iar am adus de acolo ca să putem să scoatem. La fel chestia aia. Și aici în spate de tot iar sunt pomi, crengi. Deci am umplut iar locul ăsta. Să vă arăt de sus ca să vă faceți o idee mai bună. Ia uitați, pomi, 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 pomi și iar pomi. Dar i-am scos pe toți, asta mă bucură foarte mult. Trebuie Cipri să-i taie întâi, pentru că altfel nu intră în mașina noastră. Și când sunt gata tăiați, să îi ducă. Nu știu câte ture va trebui să fac cu tot ce este aici. A, și sub pomi, mai sunt și doi saci negri, nu cred că puteți să vă dați seama de aici, o văd așa printre ramuri, printre crengi. Sunt plini sacii tot așa cu crengi mai micuțe, rădăcini, frunze, dar da, sunt mulți. Cipri aici, la serviciu. Așteptăm să iasă și vreau să fac încheierea la acest vlog aici, pentru că nu o să mai filmez nimic astăzi, urmează să plec la serviciu, mă întorc seara, așa că nu o să mai fac absolut nimic. Vă mulțumesc mult de tot pentru vizionare și ne revedem data viitoare. Pup, pup, pa, pa!